Doamnelor și domnilor, bine ne-am regăsit la Vocea Basarabiei, vocea care ne unește. În cele ce urmează vom vorbi despre sondaje, despre cum se fac sondajele, despre cine este interesat să citească aceste sondaje, de ce unii politicieni se supără deseori și spun că nu au încredere în aceste cercetări sociologice, despre problemele din societatea Republicii Moldova. Vorbim astăzi cu Dumitru Slonovski. Bine ați venit la Vocea Basarabiei! Bine v-am găsit și vă mulțumesc pentru invitație. Analizăm cu deosebită plăcere activitatea dumneavoastră de 10 de ani de zile. Dumitru Slonovski a fondat Magenta Consulting în 2006, pe atunci prima companie de consultanță în marketing, iar acum unul dintre liderii pe piața locală în cercetări de marketing, marketing strategic și consultanță în dezvoltarea afacerilor și nu doar. În aproape 20 de ani de activitate, mai exact din 2006 și până în prezent, am citit undeva că au fost implementate peste 1000 de proiecte de consultanță, cercetări de marketing, cercetări sociologice, politici publice, instruiri și lista poate fi continuată. Asta înseamnă că aveți deja o experiență bogată și am putea în cunoștință de cauză să vorbim despre direcția în care se îndreaptă Republica Moldova. Atunci când sunt întrebați respondenții în cadrul acestor cercetări sociologice, mulți dintre ei spun că această direcție este una greșită. Ce se ia în calcul atunci când cetățeanul răspunde că e greșit drumul pe care se îndreaptă țara lui? În primul rând, vă mulțumesc pentru această introducere foarte exhaustivă și bogată în cifre și încredere. Dacă să vorbim despre încrederea cetățenilor sau direcția în care merge Republica Moldova, în primul rând trebuie să analizăm această întrebare din mai multe perspective. Da? În primul rând trebuie să înțelegem că fiecare cetățean are o lume a sa. Unde trăiesc eu, ce văd, ce mănânc și, mai important, din care surse de informații mă informez, atitudinile față de politicieni, atitudinile față de guvern. Și pe de o parte. Pe de altă parte, trebuie să analizăm mai multe sondaje. Deci nu e vorba doar de un sondaj care arată cumva că încrederea în guvern sau încrederea în viitor scade. Sunt și o bună parte de cercetări care arată că cetățenii au încredere în viitor, că cetățenii au încredere în guvern, că cetățenii doresc să se integreze în Uniunea Europeană și cetățenii observă anumite schimbări spre bine. Dar atunci când îi se pune întrebarea cetățeanului în ce direcție se îndreaptă Republica Moldova, el trebuie să ia în calcul geopolitica, trebuie să se gândească la cum se dezvoltă țara, cât de dezvoltată este economia, câte posibilități oferă statul ca el să rămână aici acasă sau să plece peste hotare. Știți, eu în așa tipuri de explicații sau întrebări împart cumva părerea sau factorii în două tipuri. Factori care țin de mine, de persoană, ce mănânc eu astăzi, care este salariul meu, dacă am un salariu fix sau nu, cât de mare este familia. Da? Și atunci, în funcție de bunăstarea familiei mele sau este și piramida lui Maslow, unde mă aflu eu acum, eu pot să zic, merge țara spre bine sau spre rău, pe de-o parte. Și pe de altă parte, deja dacă ne ridicăm cu un cap în această piramidă lui Maslow, când îmi mai dau și interes față de anumite fenomene politice, atunci le consider și pe ele. Respectiv, în primul rând, analizez ce se întâmplă la mine acasă, dacă am ce mânca, am job, cum este familia mea și deja dacă am anumite aspirații sau am anumite viziuni față de situația politică în țară. Și dacă rezultatele sondajului arată că peste 50, peste 60% din cetățeni cred că această direcție e una greșită, atunci lucrul ăsta trebuie să-i pună mai mult pe gânduri pe cei care guvernează. Autoritățile sunt cele care trebuie să citească la justa valoare aceste procente. După mine, într-adevăr, autoritățile și locale și centrale, toți de fapt care se consideră într-o poziție de conducere, trebuie să-și bazeze toate deciziile să le bazeze pe cifre. Cifrele sunt sondajele în cazul dat, care expun părerea cetățeanului. În același timp, trebuie să menționăm un lucru, că întrebarea despre încotro merge țara, după părerea dumneavoastră, este o întrebare care se adresează în sondaje de mai mult de 20 de ani. De la proclamarea independenței, exact. Toate sondajele au avut și această întrebare am observat că fluctuează, este o fluctuație și este curios să observăm și cei care o să spună împreună mai multe cifre, o să observe o anumită tendință.
că imediat după alegeri, da, următorul an este o tendință pozitivă, când majoritatea populației au o aspirație, au o viziune, o încredere și această cifră merge în sus. Deci consider că lucrurile în țara mea merg spre bine. Și practic, în cei 20 de ani, dacă analizăm cifrele, peste vreo 2 ani după ce guvernarea a intrat deja la putere, aceste cifre merg în jos. Merg în jos nu neapărat mereu din cauza anumitor fenomene negative. Merg în jos din cauza că populația se ajustează și se adaptează la viața pe care este. Da? Deci poate fi așa că viața mea s-a îmbunătățit, coșul meu de consum a crescut, eu mă simt ok, dar eu vreau deja mai mult. Adică eu cresc în această piramidă lui Maslow. De ce e nevoie de făcut aceste sondaje? Cum spune Deming, nu poți schimba ceva dacă nu măsori. Da? Deci absolut tot trebuie de măsurat. Sondajele, în primul rând, ne spun cum gândesc cetățenii sau cum gândește o țară per general. Și toate deciziile trebuie să fie bazate pe aceste cifre care le vedem noi de la cetățeni. Sau tendințele, sau viziunile, sau satisfacția, nesatisfacția. Deci sigur că sunt anumite decizii care trebuie luate în funcție de circumstanțe sau situația care există. Chiar astăzi a fost anunțat că se extinde situația de urgență cu 60 de zile. Deci în cazul dat este dreptul conducerii în funcție de ce se întâmplă în jurul nostru, războiul din Ucraina, se extindă. Deci nu este vorba de îmi place mie sau nu îmi place asta ca și cetățean. De altfel, dacă vorbim de politici publice, dacă vorbim de compensații, pentru că este o temă în vogă, dacă vorbim despre drumuri, despre electricitate, gaz și așa mai departe, părerea populației contează. Aici probabil că cifrele pe unii încurajează, pe alții îi motivează să caute și mai mult nod în papură, pentru că au argumente să spună că guvernarea nu este capabilă să aducă această prosperitate în casa cetățenilor. Și vreau un pic să nuanțez ce vreau să aflu de la Dumitru Slonovski. Autoritățile, chiar dacă și unii din exponenții guvernării spun că nu prea cred în aceste sondaje, dar cel mai probabil cineva din anturajul lor analizează foarte bine aceste cifre pe care le arată cercetările sociologice. Dar am auzit de la oponenții guvernării, de la opoziție, că ei văd vulnerabilitățile din sondaje și atunci încearcă să-și creeze o agendă, cum să zic, o agendă care ar putea și mai mult să convingă cetățeanul că trebuie să treacă în tabăra acestor politicieni. Cum se explică acest lucru? Bine, sondajul ca și un instrument de cercetare. Da? Dacă ne uităm din perspectiva sociologică sau statistică, da? Este părerea unei țări exprimată printr-un eșantion de vreo 1000-2000 de respondenți în funcție de scopurile pe care le avem. Și atunci, într-adevăr, sondajele pot fi utilizate minimum în 2 tipuri de concluzii. Unu, să înțelegi cum gândește o țară sau încotro merge tendința, viziunea, fricile, problemele, percepția problemelor. Pe de o parte și pe de altă parte, de asemenea, sondajele se utilizează și pentru crearea strategiilor de comunicare. Acum, fiecare partid, fiecare forță politică, de dreapta, de stânga, de centru, alb, negru, verde, toate culorile, fiecare își creează o strategie de comunicare. Cât de mic n-ar fi partidul sau cât de mic n-ar fi formațiunea politică, oricum are o viziune. Nu întotdeauna această viziune este expusă pe hârtie academic sau paraacademic ca și o strategie, dar oricum este o viziune. Și atunci, într-adevăr, unele sondaje pot fi utilizate pentru crearea unor mesaje. Acum, ce înseamnă un mesaj bun? Un mesaj bun este acel mesaj care își atinge scopul. Și acum, indiferent dacă este un partid care este la guvernare sau dacă este un partid care stă în opoziție, acum au și ei anumite scopuri, au anumite obiective. Și în momentul când își creează scopurile și obiectivele, își creează și mesajele. Și atunci, într-adevăr, putem să ne uităm la aceste sondaje. Și pentru că adesea politicienii vorbesc despre tabăra indecișilor, ce facem cu indecișii, încotro o să meargă indecișii. Și cumva vedem... Sau
cum vor vota să fie, cum pot fi convinși acești necotărâți să vină într-o tabără sau în alta. Da, mai ales că ei sunt vreo 30%, destul de mult. Așa e. Și atunci, prin mesajele, hai să zicem așa, mesajele pot fi create fie prin aspirațiile lor sau, mai grav, pe fricile lor. Da, frici cum ar fi războiul din Ucraina, frici lipsa gazului, frici ar fi războiul în Doamne cu Transnistria și așa mai departe, anumite probleme Găgăuzia. Deci astea sunt frici care stau la baza fiecărui om, la sentimentele fiecărui om și o curiozitate din... Frica în ziua de mâine am văzut în multe sondaje. Frica în ziua de mâine. Și o curiozitate din strategiile de comunicare este că mesajele negative, da? Deci cum am spus, război, potop și așa mai departe, ajung în mintea consumatorului de mesaj instantaneu. Mesajele pozitive, din păcate, ajung mai greu. Și de asta, în acest motiv, unii politicieni utilizează această frică pentru a ajunge mai repede la cetățean. Dar cum reacționează sociologii, voi cei care faceți sondaje, la declarațiile politicienilor care spun că sunt desenate cu creionul, nu corespund realității, nu credeți în aceste sondaje? Bine, aici am o frustrare care se trage de 17 ani, pentru că au fost câteva cazuri când unele date din sondaje se interpretează nu neapărat corect. Deci nu cred că sociologii, o bună parte din sociologi, cumva tind să inducă în eroare opinia publică. Uneori avem reprezentanți mass media care interpretează nu neapărat corect datele sau avem reprezentanți a clasei politice care scot din context anumite cifre și le prezintă așa cum le este comod dumnealor. Sociologii, pe de altă parte, își fac lucru. Eu am o glumă care o zic mereu că toate sondajele sunt plătite. Într-adevăr, sunt plătite pentru că costă bugete serioase pentru a implementa un sondaj cu toate procedurile, cu toate rigorile, cu toată seriozitatea. Și atunci noi suntem implementatori, avem un contract, ne executăm contractul și mai rar avem posibilitatea să vorbim despre rezultatele unor cercetări. Și chiar dacă sunt nemulțumiți, dar cei mai mulți nemulțumiți cine sunt? Cei care reprezintă anumite partide și în sondaje arată că au puțină sau foarte puțină încredere în rândul cetățenilor. Și asta îi deranjează că inclusiv aceste date ale sondajelor influențează cetățeanul și cetățeanul dacă vede că partidul are doar sub 3%, atunci el crede că nu trebuie să-și irosească votul și nu-l mai votează pe partidul pe care și l-ar dori politicianul. Acum mi-ați adus aminte, sunt câteva teorii în teorii ale manipulării opiniei publice, da? Teoria polurilor, teoria spiralei și așa mai departe, care într-adevăr, în moment când în societate se vorbește câteva luni că un anumit partid nu o să facă față sau este cu un rating foarte jos, este demonstrat că aceasta poate impacta sau avea un impact asupra deciziilor la vot. Pe de altă parte, într-adevăr, observăm, iată, în ultimii ani cât lucrăm, într-adevăr, cei mai nesatisfăcuți în public, pentru că părerea dumnealor în privat sau în discuții mai sincere, de fapt, nu este neapărat așa de negativă. Dar da, atunci când ratingurile sunt mult mai mici decât și-ar dori, este mai ușor să critici că sondajele sunt falsificate, că, mă rog, sunt făcute la comanda altor partide. Am avut zeci de astfel de fraze spuse către mine și către Magenta. Și recomandarea, pentru că de mulți ani de zile facem și unele instruiri, traininguri pentru partide și politicieni, recomandarea noastră este, indiferent vă plac sau nu vă plac cifrele, încercați să luați maxim din aceste cifre, nu reacționați negativ în public, pentru că asta nu vă dă bine imaginii dumneavoastră. Luați maxim din aceste sondaje și spuneți publicului că ne-am informat, ne-am documentat, o să vedem ce putem să facem mai bine pentru populație. Și mai vreau o explicație. Chiar dacă politicienii spun că nu au încredere în aceste rezultate ale sondajelor, unii dintre ei comandă sondaje pe interior, cum se zice, ca să afle totuși cum s-ar poziționa formațiunea pe care o reprezintă. Atunci, cum să înțelegem? Când e un sondaj făcut și cunosc doar cei pe interior, e sondajul ok și când e unul public nu e tocmai bine? Bine, nu aș clasifica calitatea sondajului
în funcție de dacă este comanditar un partid sau dacă este comanditar Ion sau dacă este comanditar Vasile și tot așa mai departe. Sau este un canal mass media sau vreun proiect internațional. Deci, după mine, calitatea executării unui sondaj depinde tare mult de compania care este implementator. Acum, dacă beneficiarul, comanditarul este un partid, într-adevăr, se numește sondaj intern. Bine, el poate fi secret, poate fi făcut public, dar este un produs care este utilizat de o formațiune politică, adică un partid, pentru anumite decizii. Deciziile pot fi legate fie de strategie de comunicare, deciziile pot fi luate legate anume de direcția în care merge acest partid. Anumite reforme, anumite schimbări, evaluarea anumitor reacții sau evaluarea anumitor fenomene care s-au întâmplat acum recent. Acum mă mai gândesc că din moment ce Republica Moldova are 1 milion de cetățeni aflați peste hotare, din moment ce în stânga Nistrului nu se... Cu greu, dar efectuăm cercetări și acolo. Fără subtilități politice, fără tot ce ține de armata rusească și așa mai departe, dar se execută unele. Unele, nu, da, nu toate cercetările sociologice atrag și cetățeni de acolo sau implică și cetățeni de acolo. Și ziceam că dacă e atât de depopulată Republica Moldova și vorbim despre un număr mare de cetățeni care s-ar afla în diaspora, atunci datele astea pe care le prezentați voi, ele sunt valabile doar pentru cât la sută din populația țării? Da, este o întrebare foarte bună și destul de dificil de explicat, pentru că în lucrul nostru, în efectuarea sondajelor, există un cuvânt cheie care se numește reprezentativ. Da? Și atunci jobul sau lucrul unui sociolog sau unei companii este să colecteze datele, să facă metodologie, să elaboreze metodologie în așa fel ca acest studiu cu adevărat să ofere șansă egală fiecărui cetățean să participe în studiu. Da, și pentru asta sunt o sumedenie de instrumente sociologice care se utilizează, statistice și de asemenea statistice. Și atunci, într-adevăr, un sondaj efectuat în Republica Moldova, într-adevăr, nu vizează părerea diasporei sau persoanelor care trăiesc peste hotare. Și adesea primim întrebări, dar cum gândesc cei care sunt plecați în Franța, Italia, Spania și alte țări? Putem face o cercetare cu ei? Putem, dar o să excludem cuvântul reprezentativ. Da? O să fie un sondaj, spre exemplu, poate ați auzit metoda bulgarului de zăpadă. Da? Eu vă trimit dumneavoastră un link, dumneavoastră transmiteți fratelui și tot așa mai departe. Și atunci o să fie nu o părere reprezentativă pentru diaspora, dar un fel de direcție a gândirii diasporei. Și în cazul dat, aceste date nu pot fi extrapolate, pentru că majoritatea sondajelor reprezentative, care sunt aleatoriu, care oferă o șansă egală, se extrapolează la societatea întreagă. Și atunci noi putem, dacă un sondaj este reprezentativ, noi putem spune că moldovenii cred așa. Acum, pentru că Republica Moldova are acest statut de țară candidat pentru aderare la Uniunea Europeană și așteaptă ca să-i fie oferită această oportunitate, posibilitate ca să înceapă negocierile de aderare la Uniunea Europeană, e imperios nevoie să cunoaștem totuși câți din cetățenii Republicii Moldova își doresc ca țara lor să ajungă stat membru al Uniunii Europene. Când se dau publicității rezultatele acestor cercetări sociologice, se zice că 50% din populația Republicii Moldova, mai mult de 50% din cetățeni și-ar dori ca țara lor să adere la Uniunea Europeană. Și îi luați în calcul doar pe cei care sunt acum în Moldova. Da, cum am spus... Dar din acel 1 milion, poate și 500.000 dintre ei au aceeași opțiune. Da, cum am spus, într-adevăr, când măsurăm o societate, adresăm întrebările celor care trăiesc în Republica Moldova. Dacă ar fi să întrebăm și cei care sunt plecați peste hotare, într-adevăr, aceste 52% care ar dori integrarea Uniunii Europeană, probabil că ar crește. Dar vreau să confirm această cifră, în jurul de 50-52% din populație dorește integrarea europeană, dar o cifră și mai interesantă este faptul că circa 8-10% și-au schimbat părerea în ultimii ani, de la nu vrea Uniunea Europeană
și vreau să mă integrez în Și cum se explică acest lucru? Se vorbește mai mult despre Uniunea Europeană. Uniunea Europeană oferă mai multă asistență Republicii Moldova și acum se discută mult și despre proiectele care se implementează cu ajutorul asistenței venite din partea Uniunii Europene. Cei care reprezintă Uniunea Europeană au început și ei să-și promoveze mesajele lor, pentru că mult timp aproape că nimeni nu vorbea ce se face, de ce se face, cu ajutorul cui se face. Este adevărat că, bine, proiecte internaționale finanțate de Uniunea Europeană au existat în Republica Moldova mereu și asistența din partea Uniunii Europene mereu a fost enormă. Eu nu știu dacă noi cunoaștem cifrele, câte sute de milioane se oferă Republicii Moldova. Cu adevărat, consider că această creștere în ultimii ani se datorează, unu, comunicării avantajelor, ce va fi în Uniunea Europeană, care sunt avantajele de schimbarea legislației să corespundă celei europene. Armonizarea, da. Cuvântul corect, da, armonizarea legislației. Informarea despre avantajele economice și sociale, devenind membru a Uniunii Europene, și nu trebuie să uităm totuși de război în coasta noastră. Eu cred că pe primul loc ar fi războiul Rusiei în Ucraina. Și impactul care l-a avut, eu cred că tot globul pământesc asupra Republicii Moldova, mă refer la granturi și la donații de bani cu refugiații. Deci Uniunea Europeană a fost foarte aproape în toată această perioadă și asta a fost foarte vizibil. Și apropo, așa cum a crescut intenția sau dorința de integrare europeană, trebuie să recunoaștem că a crescut și cota celor care își doresc unirea cu România, unionismul. Deci unionismul acum a ajuns la cei care sunt pentru a se uni cu România sunt în jur de 35%. Și iarăși explicația mea vine și din cauza războiul din Ucraina și din cauza că cumva este fratele mai mare peste prut care ar putea să vină să ne ajute. Eu am auzit și alte argumente în mediul rural din partea oamenilor simpli. Ei ziceau că eu din moment ce am pașaportul românesc am și o pensie pe care o primesc din România și nu mai trebuiesc alte argumente să-mi spună ce înseamnă fie că scoaterea hotarului de la prut, fie că aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Este adevărat că chiar și nu e vorba doar de unirea cu România, dar e vorba de integrarea europeană, că cumva pe primele poziții, să zicem așa, este într-adevăr o viață mai bună, stabilitate financiară, pensii, locuri de muncă. Dacă le analizăm pe toate, cumva toate sunt legate de bani. Dar de ce niciun partid care promovează ideea unirii nu ajunge în Parlament dacă ziceți că e în creștere numărul celor care îmbrățișează această opțiune? Bine, întotdeauna am avut în Parlament partide care au promovat unirea. Acum zic. Acum, dumneavoastră ziceți că e în creștere. Acum nu mai sunt, de când s-a destrămat regimul Plahotniuc, nu mai sunt în Parlament exponenții partidelor unioniste. Din cât observ, retorica guvernării actuale ține mai mult de integrarea Uniunii Europene și cumva probabil că acest vector sau această direcție a fost transferată către integrarea Uniunii Europeană. Iarăși, poate o să ne explicați dumneavoastră de ce unioniștii nu reușesc să se unească pe o platformă comună, pentru că sunt destul de răzlețiți, ca și partidele care reprezintă opțiunea pro-occidentală. Bună întrebare. După mine, unionismul sau ideea unionismului este de vreo 30 de ani și toate partidele care au promovat unionismul au o experiență destul de considerabilă în politică. Dar când îi spui cetățeanului că sunt 10 partide pro-unire și ele nu sunt unite? Sincer vorbind, cred că e vorba de unele ambiții, unele frustrări din trecut, unele, nu știu, viziuni diferite. Nu pot să vă spun de ce aceste forțe nu se consolidează.
atunci cel mai probabil cetățeanul nu se gândește neapărat că se identifică cu un partid care promovează curentul unionist, dar el se identifică cu România, cu statul român, cu ceea ce oferă această țară. Cetățeanul, după mine, gândește cu mult mai simplu. Noi, cei care stăm în fiecare zi și analizăm anumite politici sau anumite direcții sau sondaje sau ce a zis doamna președintă, ce a zis domnul prim-ministru, ce zic oponenții, noi cumva trecem toată această informație prin anumite gânduri sau de ce au avut în vedere cu adevărat. Cetățeanul, de fapt, are iarăși viața sa și vede lucrurile cu mult mai simplist decât noi. Deci, în primul rând, iarăși vreau să fac referință la piramida lui Maslow. Dacă țineți minte această piramidă, unde primul loc este banii, lucru, mâncare, siguranța familiei și abia apoi anumite aspirații care țin de viziuni, de anumite filozofii și așa mai departe. Deci, din ceea ce analizăm noi și dorința de integrare europeană sau dorința de a fi mai bine, cumva se grupează în câteva idei tare simpliste, de a avea o sursă financiară stabilă și asta înseamnă și indemnizație, asta înseamnă și pensie, asta înseamnă și un job stabil și cumva o asigurare că tot va fi bine. Știți? Bine, când vorbești despre vectorul pro-vestic, e clar că acum avantajele, beneficiile sunt cele care îl conving pe cetățean, ce înseamnă ca țara lor să ajungă stat membru al Uniunii Europene. Dar mai sunt și din cei care vor o relație bună cu Federația Rusă. Pe ce se bazează opțiunea lor? În momentul când vorbim de Federația Rusă și de fapt eu aș vorbi și despre Uniunea Sovietică, deci despre aceste două aspecte. De la nostalgie până la... trebuie să ținem minte că circa aproape jumătate din populație are nostalgie față de timpul sovietic. Eu am prins timpul sovietic și dumneavoastră ați prins timpul sovietic. Eu nu am această nostalgie. Oricum, trebuie să ținem minte, deci fiecare a doilea din Republica Moldova are nostalgie. Nu înseamnă că dorește Uniunea Sovietică înapoi, dar are anumite sentimente care ține minte cum era mai bine. Nostalgie e dor, a fost mai bine. În același timp, altă cifră foarte alarmantă, pentru mine personal în cazul dat, este faptul că circa 30% susțin și oarecum susțin faptul că Rusia are dreptate în război în Ucraina. Și cum se asta de asemenea reprezintă populația noastră. Deci vă dați seama, fiecare a treilea susține războiul. Deci este pro-Rusia cumva. Cum se explică? Cum spuneam, eu cred că toată gândirea societății este cu mult mai simplă decât să facă analize sociopolitice. Da? Majoritatea se informează de pe Telegram, majoritatea se informează sau sunt influențați de anumiți comentatori politici sau anumite forțe care creează această imagine de ce Ucraina e vinovată și de ce Rusia are dreptate. Eu am mers în mediul unde compact e locuit de ucraineni și ucrainenii spuneau că sunt de partea lui Vladimir Putin, din Republica Moldova. Curios, noi lucrăm foarte mult cu refugiații deja cu un an și jumătate și nu am observat susținerea Rusiei din partea ucrainenilor. Eu zic de ucrainenii din Republica Moldova, de la nord, nu cei care au venit din Rusia, din Ucraina. Bine, ca și refugiați, fugiți din calea războiului. Eu mă refer la etnia ucraineană din Republica Moldova. Este un fenomen foarte complicat, care, eu să fiu foarte onest, eu nu știu cum să-l explic, decât faptul că noi avem diferite viziuni. Cineva are viziunea sau este mai aproape de valorile pro-Rusia sau de propaganda pro-Rusă. Ei recunosc că ei au fost rusificați pentru că acum sunt mai puține școli unde se predă limba ucraineană, pentru că spațiul informațional e spațiu rusesc pentru ei mai aproape ca să se informeze și mulți din ei recunosc acest lucru. Da. Deci informația la care ești expus, părerile la care ești expus. Haideți să vorbim despre frici. Care sunt cele mai mari frici în societatea Republicii Moldova? În primul rând este bine că frica față de război cumva nu mai este pe prim plan și cumva frica față de război, extinderea războiului în Republica Moldova
cumva a decăzut deja de vreo jumătate de an. Este bine, dar în același timp și rău. Da, unii spun că nu e chiar bine să te obișnuiești, exact, că e război. Asta am vrut să spun, da, cumva un fel de obișnuință de negativul care este aproape, pentru că creierul uman, din păcate sau din fericire, se obișnuiește cu tot, și cu binele și cu rău. Deci, cumva, această frică deja nu mai este în top. Fricile care sunt acum, dar n-am intrat încă în perioada rece a anului, fricile țin de sezonul rece, iarnă, de bani și de energetică. Cum se vor descurca oamenii în timpul iernii? Dar autoritățile spun că Republica Moldova niciodată n-a fost atât de bine pregătită pentru iarnă cum este acum, sau în comparație cu iarna trecută dau asigurări autoritățile că pregătirea e bună și foarte bună. Asta am vrut să zic, că într-adevăr, din ce am auzit și eu, comunicarea guvernării este că mai bine n-am fost pregătiți și după mine este un mesaj foarte bun și la loc. Pentru că cetățeanul trebuie să fie informat ce urmează peste 2 luni. Dacă nu este această informare, nu neapărat că noi suntem pregătiți, chiar dacă mesajul ar fi noi suntem semi-pregătiți. Oricum este important ca cetățeanul să fie informat cu vreo 2 luni, ca el să-și pregătească gândirea într-un anumit fel. Alte frici, pentru că deseori pun și eu această întrebare interlocutorilor mei, răspunsul multora, frica mea e cea mai mare, e frica de Dumnezeu, frica de boală, frica să nu-mi pierd locul de muncă, frica să nu-mi pierd pe cineva din apropiații mei, frica ca nu cumva să nu am cu ce să hrănesc copiii. Da, sunt niște frici cumva omenești, umane, sociale, care țin iarăși de cumva sufletul fiecăruia. Dar dacă vorbim de anumiți factori din exterior, da, care noi nu putem să-i controlăm în niciun fel, atunci, într-adevăr, majoritatea fricilor sunt legate de venituri, de bani, pensii, bani, energetică și războiul care au căzut. Da, din sondajele pe care le-ați făcut dumneavoastră sau și din consultanța pe care o oferiți despre economia Republicii Moldova, ce ne puteți spune despre mediul antreprenorial, despre cât de prietenos este acest mediu pentru investiții? Per general, bine, trebuie să înțelegem că pentru a înțelege cum gândește un antreprenor, trebuie să efectuăm sondaje cu antreprenorii. Dar faceți și cu ei. Exact, da. Pentru că dacă întrebăm un cetățean despre antreprenoriat sau despre agricultură, este o părere cum cred cetățenii ce se întâmplă acolo. Antreprenorii sunt, după mine, optimiști. Deci nu este un declin a viziunii. Pentru că noi am măsurat părerea antreprenorilor sau intenția de a pleca din țară când s-a început războiul și era dezastruos, unde fiecare 2 companii avea plan să-și închidă afacerea și tot așa mai departe. Acum, din ce vedem noi, prin o bună parte, mă refer la vreo 30-35% din companii, în cazul dat am vorbit cu directorii companiilor sau persoane din administrația companiilor, observ toate fluxurile financiare, injecțiile care se fac din partea proiectelor internaționale, granturi, susțineri, credite cu o rată foarte avantajoasă. Deci mediul de afaceri cumva este ok. Organizația pentru Dezvoltarea Antreprenoriatului are un buget acum mare și foarte mare. Da, și are o sumedenie de programe care trebuie asimilate. Bani, cumva știți, eu chiar când mă întâlnesc cu prietenii în weekend, întotdeauna spun că bani sunt. Acolo sunt bani. Prin acolo mă refer că sunt o sumedenie de programe pentru care trebuie de aplicat. Deja cât de motivați sunt unii antreprenori să petreacă o săptămână să scrie o aplicație ca să primească un grant, asta este altă întrebare. Iată, dumneavoastră ziceți că economia e vie. Dar atunci când analizăm situația per ansamblu, ce vedem? Că totuși locuri de muncă, spun cetățenii că nu prea sunt, iar dacă sunt prost plătite și oricum nu e mulțumitor pentru cetățean și ce zice el? Mai bine merg peste hotare, pentru că acolo în străinătate am o predictibilitate, am o siguranță, salariul știu, cheltuielile pe care le fac le cunosc și încă mai reușesc, poate să mai fac și anumite economii acolo în afara Republicii Moldova și nu vorbește cu atât entuziasm despre situația de acasă. După mine, exact situația care povestiți dumneavoastră este un paradox.
Și noi am făcut un studiu calitativ, niște focus grupuri, să vorbim cu oamenii care pleacă peste hotare. Și am să pornesc de la început, de la angajator. Este o situație foarte tristă că noi nu avem pe cine angaja. Dacă vorbiți cu directorii de companii, toți au aceeași durere. Lipsește manopera, brațe de muncă. Deci noi plătim, prin noi mă refer la mediul antreprenorial, plătim 15.000 de lei, numai vin în mâine, vorba de un salariu care persoană să lucreze la casa de marcaj. Adică să vin să facă vânzările. Deci se angajează, peste 2 zile pleacă. Deci, pe de o parte, avem angajatorul care caută angajați și este gata să plătească 15-20.000 de lei. Deci un salariu comparabil cu cel care îl primește un cetățean al Republicii Moldova care a ales calea privilegiei. Exact. Pe de altă parte, avem cetățeni care nu se regăsesc ca și forță de muncă și e foarte greu de explicat de ce, pentru că, iată, uite, te așteaptă. Avem fabrici cu investiții străine în câteva orașe din Moldova. Și atunci noi am făcut un studiu să vedem de ce lumea pleacă și o concluzie la care am ajuns eu personal, iarăși nu e concluzia, cum zic, a unui studiu mai mare, este faptul că adesea când plecăm, mai degrabă zicem că totul e rău în țară și probabil că așa ne este mai ușor să plecăm. Da? Deci eu mai degrabă spun că nu mă regăsesc, decât poate uneori să fac o schimbare în mine, să învăț o abilitate nouă, să învăț programarea, să învăț, nu știu, o profesie. Mai degrabă eu am să plec supărat și am să critic tot ce se întâmplă acum în țară. Poate parțial o să le dau totuși dreptate celor care pleacă. De ce? Pentru că țările unde ajung ei totuși oferă niște servicii publice de calitate. Da. Infrastructura e bună, ei au mai mare încredere în calitatea educației, în calitatea sănătății, pe dimensiunea socială, iarăși ei știu foarte clar că acolo vor fi protejați, vor avea o pensie. Aveți dreptate. Bună. Aspectul social și aspectul de calitatea vieții, din păcate, nu poate fi combătut. Într-adevăr, eu am trăit în Suedia 6 ani, am călătorit foarte mult, dar și am călătorit și prin Africa și am văzut cum se trăiește și în Africa. Într-adevăr, calitatea vieții, deocamdată, de tot ce se face în Republica Moldova, nu poate fi combătut, dar o să ajungem acolo. Da, să vorbim un pic despre calitatea vieții. Probabil o să discutăm și despre corupție și percepția cetățeanului atunci când crede că fără bani nu poți nimic să rezolvi în Republica Moldova și că dacă nu au fost livrate rezultate pe dosarele de rezonanță, de ce să mai credem în justiție? O să vorbim și despre corupție, dar despre calitatea vieții. Iată, ne referim în primul rând la mediul rural, pentru că totuși în orașe calitatea vieții e mai înaltă. Dacă e să o comparăm, probabil asta arată și sondajele. Dar în mediul rural acolo, vă este clar de ce atât de mult cetățenii deplâng această calitate proastă a vieții? Bine, ce înseamnă calitatea vieții? După mine, calitatea vieții e tot ce mă înconjoară, iarăși, cum am spus, în fiecare zi. Deci, apeduct, canalizare, gaz, servicii medicale. Și acum, apropo, vorbind de servicii medicale, trebuie să ținem minte că undeva 35% din moldoveni, când merg la medic, merg la un medic privat. Cumva, totuși, așa, iarăși o mică disonanță. Acum, despre... Chiar dacă au poliță de asigurare? Da, aleg... Bine, asta ar putea fi influențat de dinți și de servicii care sunt mai delicate. Acum, dacă vorbim, noi avem programul Satul European, care noi tare mult sperăm că o să aducă anumite schimbări în mediul rural. Da, deci tot ce înconjoară în fiecare zi o familie sau un cetățean. Iată, misa e mare că aceste programe Satul European Express vor primeni localitățile, vor schimba viața în bine la țară, dar dacă acolo încă se depopulează localitățile, credeți că atât de ușor va fi ca chiar prin implementarea acestor proiecte să se schimbe brusc calitatea vieții? Și investițiile vor fi mari și foarte mari. Sigur că nu se va schimba peste noapte, părerea, așa, atitudinea, pentru că atitudinea cetățeanului, atitudinea omului, atitudinea umană, de fapt, se schimbă foarte, iarăși, în cazurile negative,
schimbă foarte rapid, cum am spus, informația negativă ajunge la creier cu mult mai rapid, tot ce se face bine cumva ajunge la creierul nostru foarte lent. Și atunci se schimbe mentalitatea omului, în primul rând să nu se jelui. Că lucrurile se schimbă, lucrurile se modifică. Asta va dura, cred că vreo 10 ani, ca și fenomen social. Dar lumea pleacă, într-adevăr, dar cei care rămân, de asemenea, trebuie să înțelegem structura sociodemografică a persoanelor din Republica Moldova. Și foarte, nu este o noutate sau așa, dar trebuie să înțelegem, chiar recent, câteva săptămâni în urmă, a fost făcută o analiză unde s-a arătat că deja doar 2 persoane care acum lucrează achită fondul social pentru următoarele pensii. O altă analiză care chiar mai mult, mai puțin de 2 persoane. Trebuie să înțelegem că noi avem persoane mai în vârstă de 50 de ani, mai mult de 50%. Trebuie să înțelegem că noi toți, antreprenorii, luptăm acum pentru vreo 100.000 de oameni care vrem să-i angajăm. Adică toate acestea cumva ne explică fenomenele din țară. Deci că noi avem o populație mai îmbătrânită, că noi avem o populație pe jumătate nostalgică față de Uniunea Sovietică. Cumva trebuie să înțelegem că lucrurile se vor schimba mai lent, în vreo 5-10 ani. Se mai crede că și problema transnistreană e o piedică în calea dezvoltării Republicii Moldova din moment ce atât de greu cele 2 maluri ale Nistrului se reunifică, dar niciodată nu a fost pe primul loc în sondaje preocuparea cetățeanului pentru rezolvarea acestei probleme. Chiar din contra, am înțeles că după 10 încolo se regăsea această preocupare a cetățeanului. Cum explicați și acest lucru? Trebuie să înțelegem că Transnistria sau fenomenul Transnistria, în primul rând, a fost utilizat prea des ca și o sperietoare și probabil că la locul său în multe cazuri. Eu nu sunt politolog, mai ales de conflict resolution, de problema de conflict. Bine, dar ca sociolog Dar ca sociolog pot să vă spun că noi am făcut un studiu enorm, se numește un indicator de coeziune socială. Și am avut marele noroc să-l implementăm și în partea transnistreană și în Republica Moldova și să comparăm datele. Și este foarte curios să observăm că cetățenii din Transnistria sunt cu mult mai pozitivi față de cetățenii din malul stâng sunt cu mult mai pozitivi față de cetățenii din malul drept. Da? Pentru că noi este Transnistria și Republica Moldova. Da, dar cum s-ar explica acest lucru? Cumva noi cei de pe malul drept am trăit cu, nu pot zic cu ură, dar cu o frustrare continuă parcursul la aproape 30 de ani, că nou ne s-a luat un pământ și cumva anumite forțe și tot așa și ură, pe când cei din partea transnistreană aparent sunt cu mult mai optimiști față de cei din malul drept. Așa este, eu tot am rămas foarte uimit, dar așa arată cifrele. Și asta sunt, apropo, fenomene care se cercetează și ulterior, mă întrebați dumneavoastră de ce facem sondaj. Asta sunt anumite fenomene care se utilizează și în rezolvarea anumitor conflicte. Eu, de exemplu, când mai trec în Nistru, aud acolo mediile de informare de la Tiraspol și ele totdeauna au promovat mesajul că Republica Moldova este un dușman, că inclusiv satele din zona de securitate sunt temporar sub jurisdicția Republicii Moldova, dar ele de fapt aparțin așa zisei remene autoproclamate. Lucrurile sunt foarte ciudate și acolo mai cresc de generații care aproape că nu cunosc. Cum s-a început tot? Pentru că, cum s-a început și unde s-a ajuns. Da, nu sunt expert în rezolvarea conflictelor. Nu, dar vă zic așa ca și percepție. Curiozitatea care am vrut neapărat să vă transmit este că omul de rând, da, din partea transnistreană este mai deschis dacă comparăm invers față de cei din pe malul drept, față de transnistreni. Și asta este o curiozitate. O să vedem cum trece timpul și cum se rezolvă. Da, care va fi deznodământul acestei probleme transnistrene și cel mai probabil vom vedea cine și cât de mult a cunoscut realitatea la justa valoare.
Iarăși, unii se întreabă de ce acei de pe malul stâng atât de ușor au acceptat să obțină așa zisa cetățenie armenie. De ce ei s-au bucurat într-un fel că achită mai puțin pentru resursele energetice, știind că această regiune nu achită pentru consumul, pentru importul acestor resurse energetice. Probabil sunt multe lucruri care trebuie luate în calcul. Și care noi nu le cunoaștem. Și pe care noi puțin le cunoaștem mai degrabă. Corupția și percepția cetățeanului referitor la acest flagel. Bine, corupția întotdeauna stă în topurile frustrărilor cetățenilor. Eu nu mă apuc acum să spun suntem o țară coruptă sau nu. Nu ține de mine, nu sunt specialist în domeniul dat. Dar eu cred că adesea cetățenii, când sunt întrebați de cele mai mari probleme, cumva iarăși este un fel de val care vine de ani de zile și cumva corupția, nimeni nimic nu face, bani nu... Din contra, banul decide totul, fără bani nu poți ajunge nici la doctor, nici la judecător, nici la procuror și tot așa. Din câte cunosc, se implementează foarte multe programe. Percepția, să ne explicați dumneavoastră, pentru că în sondaje asta întrebați despre probleme și printre primele probleme apare șomajul, corupția. Da, într-adevăr, șomajul și corupția sunt în top. Și răspunde și cetățeanul care nu dă sau nu ia mită, dar tot una vorbește că trăiește într-o țară coruptă. Știți, eu o să insist totuși la părerea mea că adesea, în momentul când noi nu putem schimba anumite fenomene sau noi nu cunoaștem despre anumite fenomene, este cu mult mai ușor să bagi acest fenomen într-o anumită cutiuță. Tot e rău din cauza corupției. Da? Deci eu într-un timp făceam un fel de studii un studiu care era pentru business și măsuram nivelul de mită. Da? Și atunci companiile spuneau direct câtă mită plătesc. N-am făcut de mult astfel de studii. Dar ar fi curios să întrebăm într-adevăr dacă săptămâna trecută ai plătit cuiva mită sau nu. Iată, asta cred că ar arăta mai bine nivelul de corupție decât pur și simplu este corupție. Unii mai spun că și după numărul de investitori poți să spui dacă țara e coruptă sau nu, pentru că unii dintre ei care au adus capital aici și au avut litigii au plecat pentru că au crezut că Republica Moldova are o justiție coruptă. Într-adevăr, investitorii sau investițiile străine directe trebuie și fac parte dintr-o sursă foarte mare economică pentru țară. Acum trebuie să analizăm plecarea investitorilor din mai multe perspective. Unu, tot ce se întâmplă în țară în ultimii 30 de ani. Doi, un factor foarte important este faptul că mai mult de jumătate din investitori au fost tot moldoveni. Da? Tot moldoveni, care la anumite schimbări în diferite etape în conducerea Republicii Moldovei, aceste companii plecau, dar o bună parte de investitori erau tot bani moldovenești aduși prin Olanda sau prin alte țări care se considerau investitori străini. Așa e. Acum, situația la zi, bine, nu sunt economist care lucrează cu investitorii sau analizează investitorii, dar după mine se creează o platformă foarte bună pentru investitorii străini. Probabil că cea mai interesantă pe care o cunosc este parcul IT pe care îl avem, unde sunt facilități și fiscale, practic este un parc unic în toată lumea, unde, bine, impozitul de 7% de asemenea este unic, dar este un sector care a crescut cu 10 de puncte procentuale în fiecare an, care acum este comparabil cu sectorul vinicol. Deci se creează anumite platforme pentru investitorii străini. Noi avem fabrici care produc la Orhei, la Bălți, în zonele economice libere. De asta eu aș analiza investitorii străini și Republica Moldova cumva foarte onest. Ce putem noi cu adevărat să le oferim investitorilor străini? Iarăși, acum mulți dintre
mulți. Unii dintre ei spun că ezită să-și aducă capitalul aici pentru că e război în Ucraina, dar pe de altă parte, dacă se sfârșește acest război, oportunități multe și mari vor apărea, inclusiv pentru Republica Moldova, dar și pentru cei care cunosc Republica Moldova și vor avea această certitudine că pot să-și plaseze investițiile aici în Republica Moldova. Autoritățile ce spun? Că și problema transnistreană într-un sfârșit ar putea să fie soluționată și atunci stabilitatea tot e luată în calcul când cineva își aduce banii aici, nu? Da, într-adevăr, războiul a făcut mulți antreprenori să plece, și localnici și străini, și cumva este clar, nici nu trebuie de explicat de ce. În același timp, tot războiul a adus unii investori din Ucraina care au deschis afaceri în Republica Moldova, în Chișinău, mai mult în domeniul Horeca, restaurante, dar deci, de asemenea au fost create și locuri de muncă și business-uri. Acum, după finalizarea cât mai rapidă, sper, a războiului, într-adevăr, Republica Moldova o să devină cumva, eu sper, o platformă pentru, reconstrucția Ucrainei. Și prin reconstrucție mă refer nu doar la serviciile direct legate de construcții, dar la toate serviciile și de consultanță și de construcție. Se vorbește că ar putea să fie un plan Marshall și atunci o să fie nevoie de foarte multe, de la refacerea infrastructurii până la refacerea unor întreprinderi care să producă acolo. Dar asta ar putea fi și negativ pentru noi, pentru că forța de muncă pe care și așa avem foarte puțină ar putea migra în Ucraina pentru a participa la aceste proiecte de reconstrucție care ar putea fi plătite ca și salariu cu mult mai bine. Omul alege unde e mai bine. Dumneavoastră ați spus că în ultimul timp se crede și pe ceea ce se spune în focus grupuri. Da? Focus grupuri. Focus grupuri. Da. De ce? Pot înlocui aceste focusuri grupe sondajele? Știți, cercetările sociologice se împart în două tipuri, calitative și cantitative, așa simplu vorbind. Cele care sunt cantitative, care noi ne-am deprins sondajele față în față sau la telefon, ne arată nouă grafice, cifre, tendințe, creștere, descreștere, ratinguri. Cu toate acestea, uneori graficele nu pot fi explicate, da? Deci noi încercăm să le explicăm sau sunt anumiți analiști care încearcă să le explice. De altă parte, este un alt tip de cercetare calitativă, în carte se numește calitativă, și reprezintă focus group, o discuție de vreo 10 oameni, moderată, și scoți pe masă vreo 10-15 subiecte pe care le discuți. Și atunci poți explica anumite fenomene. Cum crezi? De ce se întâmplă așa? Cum credeți? De ce fiecare a doilea dorește în Uniunea Europeană? Da? Și oamenii se dau cu părere. Și atunci profunzimea subiectului e alta, da? În cadrul acestor focusuri grupe. Aceste cercetări vin cu scopul de a ne explica fenomene. Ele nu sunt reprezentative, dar îți aduc idei de ce-uri, de ce se întâmplă anumite. Nu am vorbit până acum nimic despre politicieni, dar majoritatea sondajelor sau toate sondajele încep cu în cine aveți cea mai mare încredere și acolo se pune o listă de 5, 6, 10, 20 de politicieni, dar la întrebarea dacă duminica viitoare ar fi alegeri, pentru cine ați vota? Și ce arată rezultatele acestor cercetări sociologice? Că tot 3 partide ar ajunge în Parlament, că tot primii 3 politicieni care se bucură de cea mai mare popularitate rămân a fi Maia Sandu, Igor Dodon și încă cine? Ilan Șor, de asemenea, are o popularitate ca și un fenomen foarte curios pe care noi îl cercetăm. Bine, noi suntem în pragul alegerilor locale și toți actorii politici depun efort pentru vizibilitate, au anumite campanii. Dacă să analizăm intenția de vot, cu cine o să votăm duminica viitoare, întrebarea clasică pe care o vedem, într-adevăr este PAS cu circa 30-32%, urmată de socialiști, urmată de partidul lui Șor.
Dar Partidul Șor acum nu mai există. Exact asta. El a fost scos în afara legii, este decizia Curții Constituționale. Exact asta am vrut. Dar în sondaje... Da, pentru că abordăm... Rămâne, da? Abordăm, pentru că am zis că este un fenomen această persoană și am făcut un studiu puțin diferit. Am întrebat cetățenii cu cine o să voteze, dar am exclus posibilitatea de a vota cu Partidul Șor. Dacă țineți minte, 2 luni în urmă, pare mi se, Partidul Șor a fost scos în afara legii și după care și unii reprezentanți. Respectiv, noi nu am dat o șansă, o posibilitate respondentului să spună chiar și la varianta alta Partidul Șor. Și atunci este curios să observăm cum s-au redistribuit voturile și, de fapt, Partidul Șor ar acumula circa 3 puncte procentuale, 3%. Deci asta ar fi cei care sunt votanți înrăiți pentru, eu nu știu cum se numesc corect, formațiunea Șor, sau cum o să participe, dacă o să participe în alegeri. De altfel, aceste voturi se redistribuie, de asemenea, între socialiști și MAN. Deci ar fi în cazul dat în top 3-4 partide. Ne interesează și ce spun sondajele referitor la cine va fi câștigător în municipiul Chișinău. Eu cred că încă avem o lună și jumătate de campanie, aproape 2 luni de campanie, când lucrurile se pot schimba. Dar ce ar putea să intervină ca să se schimbe situația? Modalitatea de a face campanie, metodele de a comunica, tipurile de mesaje pozitive, negative, anumite fapte, anumite, nu știu, modalitatea de comunicare și între contracandidați. Da? Pentru că Ion Ceban are acum circa 60%, reprezentantul PAS are circa 15% din câte țin minte și tot așa. Acești 2 candidați sunt în top. Credeți că vor fi surprize? Surprize de care? Surprize politice. Sincer, consider că va fi o campanie fără surprize, la care vă referiți dumneavoastră și pe care eu nu le-am înțeles, dar cred că va fi o campanie destul de, cum să zic, previzibilă. Ați făcut vreodată sondaje în UTA Găgăuzia? În ultimul timp, majoritatea sondajelor le facem cu noi îl numim boost, cu un extra eșantion pentru Găgăuzia. Deci se dedică un interes și o atenție deosebită Găgăuziei. E nevoie să fie acordată o atenție mai mare acestei autonomii? În primul rând, pentru a înțelege cum gândește populația de acolo. Într-al doilea rând, pentru a înțelege cu comportamentul acestor cetățeni și pentru a vedea cum poate fi făcută viața lor mai bună, dacă asta își doresc. Dacă ei ar studia și ar însuși limba română, credeți că ar fi mai ușor integrați în societate și ar putea să aibă și o altă gândire? Eu nu cred că cunoașterea limbii române este cea mai mare problemă a găgăuzilor. Într-adevăr, este un fenomen utilizat și a fost utilizat parcursul la 30 de ani din perspectiva politică. Eu nu cred că găgăuzii stând acasă la masă seară se plâng pe limba română și pe faptul că în Republica Moldova se vorbește limba română. Este mai mult vorba de propagandă și de manipularea opiniei publice. Într-adevăr, este o minoritate, este bine că au o limbă a sa. Eu cred că trebuie conservat în termen pozitiv, păstrată, da. Păstrată și în același timp trebuie să le fie oferite șanse să învețe limba română, șanse duble, cum ar fi, comparativ cu restul țării. Ce părere aveți despre exit poll-uri? Am o părere duală. Cred că sunt... Și da și nu? Și da și nu. Ele se efectuează în lume mai puțin și mai puțin. S-a pierdut interesul?
S-a pierdut interesul, deja suntem într-o eră digitală când mai multe țări încep să voteze online și votul online cumva îți permite să vezi rezultatele chiar peste o oră. O altă curiozitate este că exit poll-ul trebuie să fie planificat măcar cu vreo 7 luni înainte de scrutin. Deci este un studiu foarte complex care trebuie să fie pilotat, deci într-o săptămână pilotez ca și cum alegerile, după care trebuie să decizi, asta o să fie urnă sau asta o să fie listă, sunt mai multe procedee. Cred că ar fi curios să observăm din ce am văzut în ultimele exit poll-uri. Diferența, permis chiar la prezidențiale, diferența era foarte mică, de 1 punct procentual, da. Dar trebuie să înțelegem că un exit poll nu ne prezice nouă, pe parcursul la o oră până când ajung rezultatele de la CEC, nu ne prezice nouă cine o să fie câștigător. Exit poll-ul, ca și multe alte sondaje, are un scop mai nobil, să zicem așa, este să înțelegem cine și cu cine a votat. Pentru că în exit poll noi întrebăm nu doar cu cine ai votat, partid sau personalitate, dar mai adresăm întrebări despre sociodemografie. Dar cine ești tu, educația, sexul, localitatea și așa mai departe. Ajungem la finalul acestei emisiuni, dar vreau să vă întreb, pentru că în Republica Moldova deseori se spune că cetățeanul spune una, gândește una, spune alta și face a treia. Cât de ușor e totuși să faci aceste cercetări sociologice ca să arate realitatea aproape de 100%? Există marja aceasta de eroare de la 3 până la 5-6%? Munca sociologică sau unei companii care implementează cercetări sociologice este foarte complexă și necesită, în primul rând, în Republica Moldova, ce am învățat eu în 17 ani, tare mult controlul calității. Și controlul calității noi îl implementăm în vreo 5 etape. Da? Deci nu e așa, în primul rând, un operator de interviuri nu trebuie să colecteze mai mult de 5% din chestionare, că chiar dacă cumva se fraudează, că aceste 5% să nu influențează datele, după care se verifică în fiecare zi datele, se verifică datele de pe GPS, se fac anumite analize în bazele de date. Deci, în primul rând, e controlul calității. O planificare a lucrărilor, cu adevărat să gândești cine o să participe în cercetare, care localități, să randomizezi la maximum. O echipă de încredere și probabil că cheia succesului este o echipă decentralizată. Deci să nu fie o persoană care face și analiză, care răspunde și de colectarea datelor, dar să fie departamente clar structurate, cu responsabilități, cu livrabile interne față de departament. În așa fel, în fiecare etapă se adaugă controlul calității. Până la 5 noiembrie vor fi făcute sondaje? Sigur că da. Se fac sondaje, din câte cunosc și la CEC au fost înregistrate mai multe. Minimum vreo 3 companii cred că o să prezinte datele. Ele pot influența opțiunea cetățeanului cu drept de vot? Oricare sondaj și oricare cifră publicată influențează părerea cetățeanului, dar influențează în termeni de informare. Deci eu mă informez de ce se întâmplă, de cum gândește societatea, care este atitudinea concetățenilor mei. Mulțumim foarte mult pentru prezența la Vocea Basarabiei, vocea care ne unește. Rămâne valabilă invitația să reveniți aici, să mai punem în discuție subiecte, ca să ne fie clară totuși care este percepția cetățeanului referitor la probleme, dar poate să ajungem să vorbim și despre bucurii, nu doar despre necazuri. De fapt, se fac sondaje și despre fericirea la moldoveni, nu? Da, avem un 8 puternic la nivel de fericire. Și cum se descifrează, iată, acest 8 puternic? Știți cum este fraza mea, mai rău să nu fie, cum zice moldovană. Moldovană este o fire tare credulă și optimistă. Mulțumim tare mult, Dumitru Slonovski, cel care a fondat și conduce Magenta Consulting din 2006 și până astăzi a fost oaspetele nostru. Toate bune, pe curând!